Salutare oameni buni și bine m-am găsit la un nou unboxing pe canalul nostru. Voi presta căștile la Trust, căștile Faizo, nu sunt sigur că am pronunțat corect, dar să zicem, și niște căști wireless. Poți folosi cică mai multe conexiuni simultan pe Bluetooth din ce văd aici în partea de sus. Mergi și pe Wi-Fi, pe gaming, mergi și pe telefon, ceea ce mă încântă un pic. Cică pe partea de playtime, scrie aici în dreapta jos, bateria ține cam 22 de ore. Asta înseamnă în realitate dacă te duci cam 4 ore sau 6 ore pe zi, cam tot ți-ar ține 2-3 zile și n-ar fi nevoie să o încarci, ceea ce e super. Avem aici un badge de recycled, făcut cu 85% din plastic reciclat. Interesant. Încă mă surprinde faptul că se reciclează plasticul și arată atât de bine și gen n-am găsit nicio imperfecțiune până acum în plasticele astea reciclate de care să mă plâng. Pentru că câteodată mă uit, o să recunosc că am impresia că e ciudat să ai plastic reciclat, dar nu. După, avem niște specificații, sunt căști over-ear, lucrează între 20 și 20.000 de Hz, diametru mare difuzor de 50 de mm, buton pentru iluminare, volum, mut de microfon, USB-A pe partea de receiver wireless Bluetooth, cablul este scurt, nu, sunt două cabluri, deci ai total 220 de cm, ai un cablu de încărcare de 100 și ai un cablu de 120 pe jack, de charge scurt, deci nu, de fapt le scot din cutie. 290 de grame, zic ei că au căștile, ce e ok, adică telefonul are 220 de grame ca referință. Pe partea de specificații, pe PC ai 7.1 Surround pentru gaming, pe telefon nu cred că ai 7.1, o să testez imediat. Pe PC are software, din ce am înțeles, are niște drivere. Pe partea bună zic ei că dacă ai telefonul conectat prin Bluetooth la căști și tu te joci pe calculator, ar ști să facă acest smart switch. Deci dacă tu te joci și te sună telefonul, ai putea să răspunzi după căștile astea printr-un singur buton sau posibil să nu fie nevoie să atingi pe un buton dacă are un smart switch integrat. RGB, iluminare, jack-ul pentru receiverul de Bluetooth pentru PC, că fără ăla nu se poate. Și da, cablul este de 1,2 metri. Funcționează pe Windows 10, Windows 11, partea de driver. Deci dacă aveți Windows 7, Windows 8, nu e semnul întrebării. macOS 12, 13, 14, Chrome OS, PlayStation și Nintendo, dar sunt niște specificații mici de menționat. Pe PlayStation e plug and play, funcționează fără probleme. Pe Nintendo merge decât pe jack, din ce am citit la ei pe site. Eu sper să meargă și pe Bluetooth, adică n-am Nintendo să testez, dar înțelegeți voi. Hai să o scoatem frumos în cutie. Deci când deschizi cutiuța ai user guide-ul care deci se încarcă de la 0 la 100%, zic ei. Pardon, focus, domnul, așa, mersi. Deci se încarcă de la USB-C la USB-A orice cablu, powerbank, ce tu nevoie, nu contează, în 4 ore. Pe partea de pairing trebuie să ții 10 secunde apăsat pe buton ca să faci pairing-ul. Asta este pentru consolă, se bagă receiver în consolă, apeși pe buton 3 secunde, se conectează instant. Microfonul este detașabil. Aici avem pe partea de avem buton de RGB de încărcare, butonul de reglaj de switch între Wi-Fi și Bluetooth, are buton dedicat acest buton de mut fizic, ceea ce e super. Și pe cealaltă parte trebuie să ții 3 secunde ca să-i schimbe culorile la RGB. Partea că merge și pe USB-C și merge și pe jack și pe Bluetooth și pe wireless mi se pare genial. Și ca să repornești 3 secunde. Să dăm asta la o parte. Gama de prețul la aceste căști în momentul în care filmezi, care știți că e variabil și se tot schimbă, fluctuează plus minus. Hai să zice 1.000.000, dar hai să zice 50 de lei.
este undeva în gama prețului de 200 plus lei. În momentul de față le-am găsit pe un site la 220, o să las link în descriere, evident, unde le puteți achiziționa. În partea de sus, în ambalajele avem burețelul, cablurile, jackurile cel puțin, par să fie suflate cu aur, și cablul USB-C, un cablu destul de calitativ, nu e ceva cheap. Aici avem microfonul propriu zis, care este la rândul lui. Aici vorbești și aici e noise cancelling-ul probabil. Și mufa de la microfon este gold plated, după cum puteți observa. Asta mic de aici de sus este receiverul. USB destul de mic, dar ăsta îl veți folosi la console și la PC-uri. Ce mișto este chestia asta, cum am văzut. Spunem asta deoparte. Și căștile care ies așa ușor, să le punem deoparte. Și ta-da! Asta la parte. Le căști, bă, chiar sunt ușoare. Îmi plac benzile astea cu mai mult material aici în partea de sus, pentru că mereu se lasă și când se lasă începe să doară capul, nu o să vă mint, așa că caut să ai de asta mai mare sau să ai bandă de aia elastică, știi? Mi se pare că sunt cele mai bune când vrei să le porți mai mult. Aici în partea de sus văd că au pus niște ieșiri, să zic așa, probabil pentru aerul care scoate membranele la vibrație. Avem o textură aici, un fel de... nu, scrie left și right, de fapt, asta e. Și pe ce parte să le pui. Mă rog, în mod normal le pui așa pe capul fiind orientat în partea asta ca să ajungi cu mâna în spate la butoane. Jackurile sunt pe partea, adică aici e microfonul și aici e să bagi sunet în ele. Și aici aveți USB-C-ul cu LED-uri, cu luminițe. O să le pornim. Gata. Și avem un RGB frumos aici. Hai să ne jucăm un pic cu luminile înainte să le punem la test. S-a băgat în pairing pe butonul de ce? Cred că este tap automat. Da. Este tap automat când le pun și prima oară să intre în pairing mode. Are mai 1, 2, 3, off. Deci are 3 moduri de iluminare RGB și așa. Sunt interesant făcute pernițele astea. Aici e pile, dar pe interior e textil. Sunt curios cum o să îmbătrânească căștile astea, sincer să zic. Partea bună e că am descoperit că sunt site-uri și magazine care fac bureți custom fix pe dimensiune mai multor branduri. Deci mare partea de bureți cel puțin am început să cam îmi dispară fica că nu găsesc bureți. Sincer am început să mă îngrijorez că nu găsesc bateria. Dar de obicei cam schimb căștile până se strică bateria realizorbind. Ca să vă dau un punct de referință, am o pereche de căști la un competitor. Au 3 ani, 4 ani bateria și încă mai merg, dar cum îi zice, am găsit să cumpăr bateria și am găsit să cumpăr și bureți și am înlocuit bureții, bateria încă mai ține, dar a scăzut drastic durata de viață bateriei, adică înainte mă ținea ca, să zicem, căștile astea gen 3, 4, 5 zile, acum mă ține cam o zi jumate, deci cam mai e realitatea. Și am găsit să schimb și asta și astea. Asta e din ce știu eu la sistemul ăsta de montaj, e puțin mai dificil de scos. Unii sunt cu arici, unii sunt cu lipici, astea de obicei sunt cu lipici, au un sistem de montaj ca să vină așa la nivel frumos în partea plasticului, să zic așa. Evident că sunt și reglabile pentru sine. Acum, pe partea vizuală, să zic așa, cam atât.
Hai să le conectez rapid la PC și să facem o mică probă de sunet. Și să fac un test pe calculator, că pe telefon nu prea am ce să vă arăt, că n-am un soft, se conectează la telefon, îi dai play la muzică și merg, pur și simplu. O să experimentez un pic și vă spun de la calculator mai multe detalii, dar hai să facem proba de sunet înainte să ne mutăm pe PC. Bun, ne-am conectat rapid la calculator, suntem la partea de proba de sunet, să zic așa. Ca paranteză, am băgat driverul, are soft, o să vi-l arăt imediat, dar am descoperit acum când umbli la volum, nu apare pe Windows că controlez volumul, cum apare de obicei la căști pe Bluetooth. E o chestie minoră, dar informativ. Am mai descoperit chestia că butonul ăsta nu are opitor. Și partea de sus gaming e pentru wireless, să n-ai lag deloc pe audio, și pe partea de jos sunet, probabil pentru calitatea audio îmbunătățită. Le voi da la maxim pe o melodie care nu mă atacă YouTube-ul, să zic frumos. Și o să o las vreo 5-10 secunde ca să vă formați o idee cât de cât cum s-ar auzi. Și după aia revenim pe PC cu mai multe detalii. Deci... Ca putere de volum poți să-i ții pe gât să asculti muzică relaxat, ceea ce mă încântă teribil. Așa cum am probat acum, nu prea pot să-mi dau seama de baze medii și înalte. Dar avem un egalizator, nici am văzut, deci ne putem juca cu asta. Hai să mă pe PC să vedem software-ul și înainte să ne mutăm și pe PC să ascult vreo 2-3 melodii pe căști, ca să vă spun cum se aude și pe Bluetooth, comparativ, să știți ce cumpărați. Bun, ne-am mutat pe calculator. Voi folosi microfonul căștilor ca să probăm și microfonul, să aveți o idee de cum se aude. Am apucat să fac testul rapid pe telefon și am mai descoperit încă o chestie on the go, să zicem așa. Deci partea cu swap-ul ăla între Wi-Fi și Bluetooth, cum comercializează ei chestia aia. Deci, practic, ca să o simplific cât de cât, acea rotiță din spate, de fapt, cred că pot să vă arăt o secundă. Deci cam așa arată. Rotița asta din spate, când e pe poziție neutră, pe mijloc, primește sunet și de la calculator și de la telefon în același timp. Dar acel potențiometru, să fac o paranteză haioasă, dacă setezi la pe mijloc, să zicem că te joci pe calculator, au sunetul jocului cu volum de... Dacă îl lași fix pe mijloc e 50% Wi-Fi, 50% Bluetooth. Deci va fi telefonul 50%, adică poți să joci la telefon și poți să joci Fortnite, poți să joci CSGO în același timp. Dacă dai volumul maxim în jos, se duce doar pe Bluetooth. Dar partea bună care au făcut-o e că e o chestie de utilitate, să zic așa, faptul că dacă dai din 50% volum mai în jos către, să zicem că vrei să auzi mai tare apelul, dai volum puțin mai în jos și se dă jocul mai încet și se aude mai mult Bluetooth-ul. Și nu e voie să închizi apelul. Ceea ce mi se pare genial. Deci de-aia e potențiometru, de-aia e o rotiță. Și de-aia are și poziție de mijloc și poziția de mijloc, când simți la deget, are o crestătură mai mare ca să știi că acolo e mijlocul. E genial gândit. Și merge, am testat, n-am cum să fac demonstrație. Cred că dacă l-aș filma tot așa din afară să filmez cărți, dar nu prea trebuie testată chestia asta, dar credeți-mă pe cuvânt merge și merge foarte bine. Deci, cum ziceam, sus de jos, să zicem, pe calculator, te sună cineva sau vrei să auzi sune pe TikTok, în timp ce aștept să se încarce jocul, că să zicem că la unul LOL să ai 3 minute după loading, și poți să dai volumul mai încet la joc și să te demuți pe muzică. Și pe aia când începe jocul, lași telefonul să cânte și ridici frumos volumul la joc. E genial! Și nu trebuie să le oprești, merg împreună, în același timp. Deci, genial! Bun, pe partea de calitate audio, bă, foarte surprins. În primul rând, noise cancelling-ul pasiv este decent.
Sunt ușoare, sunt confortabile pe cap, le port de vreo 3 ore și nu mă doare capul deloc în partea de sus, nu simt greutatea lor pe cap. Au venit cu 90% baterie, ceea ce e genial. Ăsta e site-ul lor în momentul de față pe partea asta, pe mai multe versiuni de culori. Au și pe alb, și pe mov. Mă rog, da, aici e o culoare, aici e altă culoare. Nu o să comentez împotriva acestui chestii, dar hai să ne mutăm în pe negru, că astea sunt versiunile care le testăm azi. Driverele și vă arăt imediat și softul. Pe partea de calitate audio o să intru imediat în detalii. Chiar sunt confortabile. Microfonul, când o să editez video să-mi dau seama, eu am făcut un pretest și am ascultat vocea mea prin intermediul căștilor. După aceea o să le audio pe boxe mele, că cam acolo e punctul meu de referință. Am niște boxe 5.1 și așa o să-mi dau seama cât de bine se aud, dar aș zice că sunt suficient de bune. Oricum, faptul că poți să vorbești la telefon după ele e genial. Mufa asta, apropo, încă o notiță mică, jack-ul de căști poți să-l bagi în ambele părți, n-are one way, deci poți să-l rotești pe ambele părți, ceea ce e genial. Și cam atâta despre partea de vizual și partea asta de funcționalitate, să zic așa, exterioară. Da, căștile au 290 de grame, ce vreau să vă arăt aici, wired wireless, USB, surround. Nu e specificat aici. Da, sensibilitatea de 100 cu 110. Are Total Harmonic Distortion sub 1%. Ceea ce, vă zic după acum, nu distorsionează la maxim. Poți să la maxim fără stres și nu o să auzi că câre, pâre, nimic. Se aude perfect. Deci e genial. Așa. Surround-ul virtual este 7.1. E bun la jucări, e suficient. Oricum de obicei se face software în ziua de azi foarte mult chestia asta. Pe partea de compatibilitate, ce vreau să zic, uite ce ziceam de mai devreme. Pe partea de Nintendo, da, este compatibil și wireless și pe Bluetooth și via. Deci toate conexiunile merg pe Nintendo. Inițial citisem doar pe 3.5, mică dezinformare, am corectat acum. Cer scuze. Compatibilitatea pe PlayStation, da, fără software, este plug and play și merge. Compatibilitatea pe mobile și tabletă doar pe Bluetooth și da, merge și pe jack de 3.5, evident. Nu funcționează pe Xbox, ceea ce mă surprinde. Adică dacă merge pe PC, care e un Windows 10 în spate, la Xbox, nu știu de ce n-ar merge și pe așa, nu știu. N-am încercat, n-am un Xbox la îndemână. Dar dacă îi zic că nu merge, probabil nu merge. Adică nu merge plug and play-ul, de fapt. Asta e mica de-aia și pe Windows sau drivere. Restul sunt informații mici. Așa, hai să ne mutăm pe soft să vă arăt micile chestii. Bun, ne-am mutat pe softul lor. Deci, în momentul de față, ăsta e profilul pe care vrei să asculti muzică. E stereo sound, cum mai zice. Și bă, se aude foarte bine. Are și bas, are și media. E echilibrat. Dar are suficient de mult volum pentru că știu ales că să-mi convină să le cumpăr. Eu, personal. Și au și suficient control pe egalizator în care chiar face diferența. Adică flat-ul ăsta pe stereo, pe muzică se aude bine. Stereo se aude și mai bine. Arată așa. Și după aia e logo standard care l-am încercat, nu mă încântă pe mine. Eu caut să audă sunetul cât mai corect, să zic așa, și să fie și echilibrat. Adică caut să echilibrez, să n-am prea mult bas și să n-aud medii și în altele sau să lipsească ceva prea drastic. Dar flatul și stereo pare să fie zona dulce a acestor căști. Pe deep bass m-a impresionat. Deci n-am crezut că... De obicei căștile wireless n-au putere să mă deranjeze volumul când le pun pe cap. Astea reușesc să se ducă în direcția aia, dar sunt la limita deranjării. Adică nu mă fac să clipesc. Și sunt unele căști care te fac să clipezi, dar nu clipești neapărat de la bass. Clipești că ori sau prea tare și prost și distorsionează, ori e basul prea puternic și gen nu mai înțelegi muzica, adică bum bum bum, și te face clipești de la bas că e prea puternic. Dar nu e recomandat să asculti așa că muzică în general să te facă să clipești. Volumul de aici este volumul de Windows, nu este volumul căștilor. Adică dacă controlezi acum volumul căștilor, nu se controlează volumul ăsta în timp real, ca să știți. Bun.
Asta e pe muzică, pe YouTube și așa. Din păcate, cu mica plângere care aș zice ceva minor, dar probabil aș folosi mereu muzică, nu cred că aș da pe surround. Dacă vrei să te muți pe un joc, trebuie să dai pe surround și schimbă profilul căștilor prin soft. Pe flat se aude cam ciudat, pe surround care se aude bine, logo standard e așa și așa, D-Bass e ok, dar e un surround virtual, nu e rău, la jocuri ar fi bun, adică cred că dacă ar fi, aș folosi asta Trust Sur Equalizer pe surround și m-aș juca. Faptul că trebuie să schimb aici manual e un pic ciudat, dar cred că la serie mai mult așa stingeri pe stereo flat sau stereo trust stereo, să zic așa, și e suficient și pentru jocuri. Oricum, jocurile și să facă surround și pe căști stereo standard. Deci e că nu trebuie să forțezi jocul să zici că ai căști 7.1 și pe ai zis și la soft aici vezi că e 7 stereo surround, știi? Și practic se virtualizează de 2 ori și iese o shawarma. Și nu s-aude bine. Au și un test aici care... From left, center, front. Ați înțeles, nu o să comentez despre chestia asta, dar merge și s-aude chiar corect. Adică spațierea... Asta e subwoofer-ul? Cum testez subwoofer? Nu pot să testez subwoofer, că ascult tot. Auxiliary right, back right, back left. Chiar s-aude... Auxiliary left. Ca și cum ar fi 7.1. Foarte corect. Da, n-au test de subwoofer, ciudat. O pereche de căști care aveau aici lâfâie. Dar, revenind la... Așa, ăsta e software destul de simplu, se ascunde în bară, pe totul chill, să zic așa. Am uitat să vă... Aici am uitat să vă arăt. Prețul. E vândut de mai multe magazine, după cum vedeți. Prețurile fluctuează destul de rău. La 447 până la 247 și chiar 229. Acum să vă dau părerea mea personală pe partea de preț, ceea ce de obicei nu prea o fac, dar pentru cum se aud ca putere de volum, că nu distorsionează, că merge și pe telefon și pe joc în același timp, bateria ți ține suficient de mult și se tușoară pe cap, calitatea lor propriu-zisă aș încadra-o la gama de 400 de lei. N-aș încadra-o, n-aș zice că sunt căști de 200 de lei. Sincer vă zic, deci chiar mă gândesc să le iau prietenii, să zic așa, pentru că trebuie să-i fac un schimb de o pereche de căști care sunt pe jack și cam s-a dus cablul, să zic așa. Și în păcate cablul nu-i detașabil și mă obligă să schimb căștile. Deci posibil să-i fac un upgrade cu căștile astea pentru că îi plac căștile wireless. Și am căști wireless, dar după ce testezi mai multe perechi de căști, cam îți dai seama cum vrei să se audă tonul, știi? Și cât de mult îți permite și softul. Pe PC să ai soft, să poți să controlezi egalizatorul ăla, contează destul de mult. Poți să corectezi sau să controlezi cum vrei să audă, dacă, de exemplu, căștile care au deficit de bas, poți să-l faci puțin din soft, să reduci mai aproape de cum vrei tu să audă, ceea ce e genial. Unii nu permit asta. Singura chestie care aș putea să o menționez și nu știu să zic așa dacă vă interesează neapărat, dar poate o să fie cineva curios ca mine. Să deschid control panel-ul, să vă arăt fereastra imediat. Hardware and sound. Bun. Și acum hai să vedeți și voi. Așa, asta vreau să vă arăt. De obicei, când primesc orice pereche de căști, orice pereche de boxe, orice cu USB control sau cu variabilitate de calitate audio și posibilitatea de a îmbunătăți sunetul, mă duc aici. Ai și aceste enhancements, levels și advanced. Fiind pe USB, este blocat la două canale 16 cu 48 de MHz. Asta aude super bine, nu mă pot plânge. Puteți activa și asta dacă vreți, nu recomand. L-am încercat de mai multe și nu m-a încântat. La fel, asta e pe când asculti muzică și aici e pe reglarea microfonului. Sunt unele device-uri care îți dau voie să modifici aici calitatea și să îmbunătățești. Să pui din două canale 16 bits cu 44 de sau pui cu 48 sau mai sus dacă permit căștile.
dar în cazul de față nu este nevoie. Per total, să terminăm cu acest unboxing lung, care vezi că ești destul de lung. Recomand aceste căști cu mare căldură. Dar zice să le luați cât sunt prețurile alea bune, de 200 plus, până în 280 să zicem. Pentru că căștile astea cred că o să ducă, odată ce o să apară niște review-uri și poți să le mai testezi și lumea, sunt foarte bune. Sunt foarte bune, sunt echilibrate. Am ascultat muzică pe telefon, cred că vă o melodie ca să confirm că basul, mediile sunt unde trebuie și am ascultat diferite genuri de muzică și sunt foarte mulțumit și de asta zic, adică nu-mi venea să mă opresc, să mă întorc să filmez video, preferam să stau să ascult muzică, la modul ăla, deci, na. Vă lăsam link-ul de descriere, asta a fost unboxing-ul meu de azi, sper că v-a plăcut, sper că au fost utile tot ce v-am spus și până data următoare, la revedere, pa, pa!